Mă duc să-mi văd găinușele, mă duc să-mi văd. Haide, mamă, haidem să vedem găinușele mele, ouăle mele. Doamne, trebuie să fie un camion întreg de ouă. Stați o lecă că eu pe drumul ăsta am hurducat foarte care tata om și am o lecă de treabă, așa, o lecuță de treabă, mă scuzați? Uite și de frumos, m-am pus la cei mai frumos flori din grădină. Dar și vă erați așa, păi și am ajuns la 9 până acasă, este o lecă de drum. Și am stat eu mititelul și am suportat toate hurducala lui tata om și acum... numai eu știu cât e de bine. Am plecat. Găienoșele mele, drăgălașă, găienoșele mele. Dar și v-a închis aici? Și s-a întâmplat? Și v-a închis aici? Și schimbări cum mi-și-a făcut bunialul că nu înțeleg. V-a adus ușa la frigider, dar nu vă bate vânt. Tot ce-o plăti sunteți, tot fără peni. V-a închis aici, așa vă trebuie. Așa vă trebuie, dar nu înțeleg ce-a făcut bunielul. Acum și mă duc să inspectez toate nebunile lui bunielul. Timp de 2 săptămâni care eu n-am fost acasă. Hei, dă să văd, unde cu coșul ăla împelețat care îmi sare în cap permanent? Unde ești? Acolo să-ți cânte cuco.